Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip în tarot. Pentru cei care doriți etalări în ceașca de cafea, le găsiți pe canalul de YouTube Citire în zațul de cafea. Pentru cei care doriți o etalare personală atât în tarot cât și în cafea cu mine, mă puteți contacta la numărul de telefon 0756 290 476. Mulțumesc tuturor pentru aprecierea pe care o aveți față de mine și față de acest canal de YouTube. Mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase pe care le lăsați. Bun, dar după cum puteți vedea, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Nu știu de ce, dar am o energie că anumite persoane dintre voi care ați ales una sau ambele variante, sunteți așa un pic, aveți o energie din asta un pic mai negativă, parcă în momentul în care v-ați gândit la o anumită persoană și ați vrut să alegeți una dintre cele două variante, parcă cumva deja simțeați că vreți așa să strângeți persoana de gât, nu știu de ce am această energie. Se pare că persoana va supăra destul de tare dacă am această energie în timp ce fac această etalare, fără să am un titlu momentan pentru această etalare. Dar în momentul în care postez videoclipul, este postat, bineînțeles că va avea și un titlu în funcție de ceea ce ne iasă în etalare. Dar am vorbit, cred că, destul. Hai să începem cu prima variantă. Hai să vedem prima variantă. Ce vrea să ne spună? Prima variantă, ce vrea să ne spună? Așa. Încerc să așez cărțile să se vadă. Aici, în primul rând, încep cu zodii de aer, zodii de pământ, dar văd că avem inclusiv și zodii de foc și da, avem și chiar și zodii de apă, mai puține într-adevăr, dar asta nu înseamnă că nu sunt, și predomină destul de mult zodia pești. Bun, cam astea sunt cărțile. Văd aici că voi, în această situație, este o relație destul de... Voi o considerați destul de solidă. De ce spun acest lucru? Indiferent că sunteți căsătoriți, că nu sunteți căsătoriți, că sunteți la început de relație, că nu are nicio importanță asta, dar ideea este că voi considerați că relația voastră este una destul de stabilă, este una care poate avea într-adevăr continuitate, vă simțiți alături de această persoană care, ca și cum o cunoașteți sau îl cunoașteți de foarte mult timp, e cumva, simțiți această persoană ca și cum este parte din familia voastră. Chiar dacă poate acum, în aceste zile, această persoană v-a deranjat cu anumite subiecte sau a făcut anumite lucruri care pe voi v-au deranjat. Nu cred că aceste lucruri care vă deranjează în acest moment sunt făcute doar acum. Aici cred că vorbim despre o situație că s-au adunat mai multe lucruri zi de zi, mai multe probleme care au rămas nerezolvate, care poate ați omis să le rezolvați sau poate că nici măcar nu le-ați adus în discuție. Acum, blocajul vostru este în sensul următor. Oare să mai continui această relație sau să mă opresc? Oare să fac pasul ăsta sau să fac pasul ăsta? Încă nu sunteți suficient de decise. Persoana cealaltă, aș putea să spun că vede într-adevăr
piedicile care se pun în relația voastră, le vedeți și voi, nu se pune probleme, pentru că îmi este foarte clar că este o relație cu foarte multe piedici. Aici nu vorbim de piedici doar că nu vă înțelegeți voi doi sau că nu gândiți amândoi la fel sau că nu aveți anumite viziuni la fel, ci piedici care vin inclusiv din afară. Dar în același timp sunteți destul de conștientă că cumva relația voastră nu este o relație întâmplătoare, este o relație care și unde s-a implicat foarte mult destinul. Este cumva o relație destinată, este cumva universul a conlucrat în așa fel încât voi doi să vă întâlniți, să vă cunoașteți, să formați să aveți o relație, să formați un cuplu și așa mai departe. Chiar dacă, așa cum am spus, aveți destul de multe piedici în relație, totuși ambii vreți să mergeți mai departe. Chiar dacă uneori, atât unul cât și celălalt, vă gândiți, oare să renunț la relația asta sau să merg înainte? Oare să fac pasul ăsta sau să merg înainte? Da? Dar, cumva, totuși, rămâneți acolo. Poate uneori v-ați gândit, poate alteori nu, de ce se întâmplă acest lucru? Da? Acest lucru se întâmplă pentru că este o relație destinată, indiferent de piedicile care intervin între voi doi. Chiar dacă ar fi să vă separați, da? Va fi o separare de scurtă durată, nu va fi o separare de lungă durată, nu va fi o separare definitivă, chiar dacă sunteți separați în acest moment, tot nu este o separare definitivă. De ce? Pentru că, așa cum am spus, aici este vorba de destin. Avem aici inițialele D, L, B, O, C, G, M, da? Deci, vedeți, sunt foarte multe inițiale și cumva această relație vă dă destul de multă putere atât vouă cât și celelalte persoane și chiar sfatul pentru voi este de a avea și a vă lua energia și puterea din ce considerați voi că vă dă această putere pentru a merge mai departe. Chiar vi se recomandă să nu renunțați la această relație pentru că este o relație destinată. Aș putea să spun, chiar dacă voi și cu această persoană, să spunem, sunteți din lumi diferite, aveți educație diferită, un statut social diferit unul față de celălalt, nu are importanță asta. Cealaltă persoană este genul de persoană destul de carismatică, este genul de persoană care are șarmul său, este genul de persoană care vouă vă dă putere, dar totodată, într-adevăr, poate că sunt anumite momente în care această persoană vă enervează. De ce? Pentru că este o persoană destul de mândră, dar în același timp este o persoană fioroasă. Este dominator și neînfricat, mai ales atunci când își urmărește propriile țeluri, propriile dorințe și poate voi nu întotdeauna sunteți de acord cu dorințele sale, dar asta nu înseamnă că această persoană dă înapoi și cumva asta pe undeva pe voi vă enervează, dar în același timp vă dă și vouă putere pentru a vă urmări scopurile voastre. Da? Deci cumva voi vă încărcați cu energie unul de la celălalt. Această persoană, pot să spun încă o dată, că nu a venit întâmplător în viața voastră. De ce nu a venit întâmplător în viața voastră? Pentru că voi, alături de această persoană, și voi și cealaltă persoană, da, trebuie să găsiți în această viață echilibru între planul material și planul spiritual. Iar voi împreună exact asta faceți. Fiecare dintre voi își găsește acest echilibru și veți găsi acest echilibru împreună și veți putea să trăiți pe mai departe împreună, să duceți o viață frumoasă, o viață echilibrată și veți ști că să nu mai țineți,
cum să spun eu, să nu mai dați importanță lucrurilor care vin din exterior înspre voi. Pentru că voi, în momentul în care veți găsi echilibru, acel echilibru atât din punct de vedere material cât și din punct de vedere spiritual, voi în momentul ăla vă veți axa mai mult pe voi decât pe piedicile pe care le aruncă alții în fața voastră. Ca și viitor, așa cum am spus, relația voastră nu se termină. De ce? Pentru că această relație reprezintă o călătorie lungă. Nu este o călătorie care se sfârșește indiferent de cât de multe piedici veți întâmpina în drumul vostru. Pentru că ambii, într-un final, veți avea un același țel. Și atâta timp cât țelurile voastre vor fi comune, nu aveți cum să finalizați această relație. Într-adevăr, acțiunea este dificilă, însă ea este orientată și spre răsplată, cu speranță și cu avânt. Voi sunteți împreună destul de conștiente că până la urmă voi împreună vă puteți îndeplini toate dorințele. De ce spun acest lucru? Pentru că relația voastră, în momentul în care sunteți împreună, în momentul în care, dacă stați să gândiți momentele în care există un echilibru în relația voastră, vă dați seama că există armonie și este așa, parcă vă vindecați unul de la celălalt, vă luați energie unul de la celălalt, pentru că voi împreună cumva sunteți o completare. Voi amândoi parcă sunteți un întreg și acest întreg voi nu-l puteți găsi alături de o altă persoană. Chiar dacă vă despărțiți, chiar dacă veți întâlni o altă persoană, nici voi, nici cealaltă persoană nu poate găsi acest echilibru, nu poate găsi acest întreg împreună cu o altă persoană. Voi, cumva la voi, separarea contrarilor anulează forța unităților. Alăturarea și combinarea lor într-un întreg echilibrat, înțelegând relația lor de dependență, determină crearea unei frumoase sinteze. Voi cumva ajungeți să fiți codependenți unul de celălalt. De asta v-am și spus că relația voastră nu se termină aici. Chiar dacă în acest moment nu vorbiți unul cu celălalt, chiar dacă în acest moment unul este la un capăt de lume, celălalt la alt capăt de lume, chiar dacă v-ați blocat pe rețelele de socializare, până la urmă tot împreună veți fi. De ce? Pentru că universul lucrează în așa fel încât dorințele voastre să se împlinească. Haideți să vedem ce ne zic și îngerii tarotului. Hai să vedem și care este răspunsul lor pentru voi. Continuă așa. Da, hai să vedem un alt mesaj din partea îngerilor. Timpul perfect. Da, este timpul perfect pentru voi. Cartea asta cred că e o surpriză. Hai să vedem. Vă faceți preocupări inutile și gânduri, tot felul de gânduri negative inutile, deci nu aveți motive și așteaptă, da? Deci este clar că această etalare este pentru voi. Dar hai să vedem și gândurile persoanei față de voi, să extragem și câteva mesaje. Ești sufletul meu pereche, știu asta. Da, vedeți ce frumos să leagă. Mă axez pe carieră acum, da? Probabil că cealaltă persoană se axează momentan pe carieră, de asta nu vă dă niciun semn într-un mod diferit. Am trecut peste, asta este, deci a trecut peste supărare. Nu mai controla totul. Probabil că vreți să controlați anumite lucruri. Și are momente când se simte sufocat, poate din cauza acestui control la care se referă. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la varianta numărul 1, și voi trece la varianta cu numărul 2. Hai să vedem ce ne spun cărțile și pentru varianta cu numărul 2. Bun. Varianta cu numărul
2. Wow. Și la voi văd că este vorba de destin. Lăsați destinul să lucreze așa cum vrea, în timpul său. Bun. Aici, în primul rând, văd că predomină zodiile de foc, dar bineînțeles că avem și câteva zodii de aer, avem zodia Rac, Scorpion, mai avem Balanță, da? Deci Vărsător, deci da, avem și alte zodii. Bun, aici ce mai avem? Unul dintre voi doi crede foarte mult în spiritualitate, cred că aveți o legătură aparte cu limba latină sau ceva ce ține de partea asta latină. Mai aveți cifra 8, inițiala B, și cineva mai cred că se uită tot timpul la ceas sau vede anumite sincronicități pe ceas și nu știe cum să le descifreze. Da? Mai văd aici o pereche de ochelari și ceva în legătură cu un copil. Probabil că este o dorință a voastră de a avea un copil cu cealaltă persoană sau cealaltă persoană are o dorință să aveți un copil, da? Sau nu neapărat poate să aveți un copil, dar poate să fie vorba de, nu știu, să faceți ceva împreună, ceva creativ, da? Poate să fie și o astfel de situație. Bun, văd că aici există foarte multe piedici în acest moment în relația voastră. Văd că sunt destul de multe discuții în contradictoriu și aveți mereu impresia că celălalt gândește lucrurile destul de rece, destul de dur față de cum v-ați dori voi, însă lucrurile nu sunt chiar așa și cumva aveți impresia că totul se destramă. Cumva aveți impresia că, indiferent ce ați face, nimic nu vă mai poate aduce împreună. Aici este bine să vă ascultați intuiția, să ascultați de semnele divinității care vin înspre voi. De ce? Pentru că cumva voi primiți niște semne de la divinitate, da? Exact ce spuneam puțin mai devreme. Poate vedeți niște sincronicități la ceas, poate vă uitați la ore fixe, poate, da? Deci tot felul de astfel de lucruri, dar ori nu știți ce înseamnă, ori nu le băgați în seamă. Însă ideea este că trebuie să aveți mai multă încredere în voi, să aveți încredere, pentru că eu văd că în trecut voi ați avut o încredere aparte între voi. Vă simțeați puternici, puternice, vă simțeați ca și cum nimeni nu vă poate învinge. Acum, din cauza tuturor piedicilor care vin în viața voastră, care vin în situația voastră, care vin în relația voastră, parcă cumva ați lăsat-o puțin mai moale, parcă nu mai aveți atât de multă încredere în voi. Și asta cumva aș putea să spun că vă costă. De ce? Pentru că cumva cealaltă persoană, în momentul în care vă vede că vă poate domina, parcă se poartă mai rece, parcă se poate mai urât, parcă e ceva acolo care vouă vi se pare suspect și s-ar putea să vă faceți tot felul de gânduri din cauza asta. Dar problema este că această persoană își dorește să vadă alături că are o persoană puternică. Această persoană își dorește ca voi să fiți cea sau cel care domină în relație. Vrea să cumva, pentru că
această persoană se gândește cumva ceva, păi dacă tu nu spui nimic, dacă tu nu zici aia, dacă tu n-ai încredere în tine, dacă tu, atunci înseamnă că n-are rost să ne mai zbatem, că lasă lucrurile să meargă, vedem unde ajungem și așa mai departe. Persoana, chiar dacă vrea să vă arate că vrea să controleze totul, de fapt este exact pe dos. Își dorește să fie controlat, își dorește ca voi să veniți să faceți un pas înainte. De ce? Pentru că prin pasul ăsta, prin tăria asta, prin încrederea voastră în voi, îi arătați celelalte persoane că poate avea încredere în voi. Altfel, această persoană zice, lasă că eu pot să fac ce vreau, când vreau, cum vreau, că nu are nimic de comentat, să mai supără, dar îi trece. Dar nu vă vede ca acele persoane puternice de care puteți da voi dovadă. Cumva voi sunteți mult mai carismatici sau carismatice prin acea putere și încredere în voi pe care ați avut-o în trecut, dar pe parcurs ați pierdut-o. Deci acum este bine să, ușor, să vă reluați această stare de putere, această stare de încredere în voi, mai mult decât ați făcut-o până în acest moment. De ce? Pentru că chiar dacă persoana, să zicem, se supără pe moment, este doar o supărare de moment. De ce? Pentru că destinul este de partea voastră. Destinul vrea ca voi să fiți în continuare puternice. Nu întâmplător. În anumite momente din viața voastră v-ați simțit atât de puternice. De ce? Pentru că voi asta trebuie să faceți, asta trebuie să fiți, să arătați celorlalți că aveți încredere în voi. Că dacă să arătați celelalte persoane că nu vă e frică să pierdeți persoana, să-i arătați că vă descurcați și fără el sau fără ea. Da? Deci tot felul de astfel de lucruri. Voi, într-adevăr, alături de această persoană și această persoană alături de voi, reușiți să găsiți un echilibru împreună și sfatul pentru voi este să găsiți acel echilibru care v-a lipsit până în acest moment. Dacă unul dintre voi este la distanță în acest moment, adică eu zic că cealaltă persoană este la distanță, nu voi cei care vedeți acest videoclip, să știți că cealaltă persoană vine la voi, indiferent de unde se află. Această călătorie o va face foarte curând. Nu cred că durează mai mult de o lună de zile până această persoană să vină la voi, pentru că își dorește foarte mult să revină la voi. Are dorință, are ardoare să vă vadă, își dorește cât mai repede să vă țină în brațe și așa mai departe, chiar dacă nu vrea să vă arate acest lucru. Faptul că vine și vă vede, cumva acestei persoane îi dă putere, îi dă la fel, așa cum am spus, încredere în sine. Această persoană alături de voi se simte o persoană puternică, se simte o persoană că poate să învingă absolut orice. Și avem din nou cartea că această persoană vine foarte curând la voi, e foarte repede. Să nu vă fie de mirare dacă această persoană apare la ușa voastră zilele următoare. Da? Deci, de când vedeți această etalare, nu are importanță când eu fac această etalare. Ideea este când o vedeți voi. Voi trebuie în momentul în care vedeți această etalare să vă raportați la timpul la care sunteți. Bun. Și atunci, de asta vă spun că această persoană nu mai rezistă foarte mult să stea fără voi, să stea departe de voi. De ce? Pentru că și-a dat seama că stând la distanță de voi, nu are încrederea pe care o are alături de voi. Deci eu văd aici că dacă voi într-adevăr vreți să vă împăcați cu această persoană în cazul în care sunteți despărțiți în acest moment, să știți că vă puteți împăca, nu se pune problema. De ce? Pentru că această persoană vă va căuta, doar că aici, din câte văd, voi sunteți cele care cumva respingeți persoana. Deci aici un pic de atenție din partea voastră dacă vă doriți această persoană să revină la voi. Bun, hai să vedem ce vor să ne spună și îngerii, mesajele de la îngeri pentru voi. Lasă lucrurile așa. Deci, în acest moment trebuie să lăsați lucrurile așa. Rezolvare pacifistă, da? Și situația se va îmbunătăți.
Da? Deci vedeți, chiar dacă în acest moment situația nu este una tocmai bună, se va îmbunătăți. Doar că trebuie să găsești o nouă direcție, să atragi această persoană din nou în viața ta și să rezolvi lucrurile. Hai să vedem și mesajele din partea persoanei pentru voi. Nu ne potrivim. Această persoană se pare că vrea să vă lase de înțeles cu totul și cu totul altceva. Zice, nu aș vrea să ne împăcăm, dar în același timp trebuie să vorbim. Da? Așa, și mai spune, sunt gelos, nu suport să știu că ești cu altcineva. Deci chiar dacă această persoană, așa cum am spus, vrea să vă arate că nu-i pasă, că e rece, că, de fapt nu este așa. Este o persoană care vă iubește foarte mult, este o persoană geloasă, este o persoană care vine și spune, trebuie să vorbim, trebuie să rezolvăm. Și, așa cum am spus, situația, da, se poate rezolva, doar că trebuie să gândiți lucrurile foarte bine, ambii, da, și să nu mai faceți sau să nu mai repetați greșelile pe care le-ați făcut până în acest moment. Trebuie să gândiți de această dată să luați totul de la zero. Da, ca și cum acum v-ați văzut pentru prima dată și acum începeți relația. Nici de cum să mai faceți ceea ce ați făcut în trecut, pentru că este foarte clar că lucrurile nu au funcționat. Și cred că aici problema este, așa cum am spus puțin mai devreme, faptul că voi v-ați pierdut încrederea în voi și nu mai... Și până vă găsiți voi puterea respectivă și încrederea în voi, relația nu poate funcționa. În momentul în care voi veți avea încredere în voi și veți da dovadă de această încredere, veți arăta că nu vă este frică, indiferent de problemele care intervin în relație, atunci lucrurile se echilibrează și puteți merge înainte fără niciun fel de problemă. De ce? Pentru că destinul este de partea voastră, adică nu există... Aici totul depinde de voi. Nu puteți să spuneți aici, în această situație, păi destinul nu ne-a vrut împreună sau dacă destinul vrea să fim împreună vom fi, dacă nu. Nu. Aici destinul vrea să fiți împreună, doar că depinde și de voi și de acțiunile voastre. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!